Salut, oameni buni, bine ați venit la un nou draft. Am avut draft mare de tot ieri cu Lionel Messi, Team of the Season, care, culmea, este destul de rar așa la drafturi, deși ar trebui să vină mai des Messi și Ronaldo cu variantele alea de top la ora actuală. A făcut furor Messi, a fost nebunie. Dacă ați ratat acel draft, vă invit să-l urmăriți. Astăzi încercăm o nouă echipă de top. Hai să vedem ce iese. Este un 4-4-2 flat, 4-3-3 atac. Și hai să vedem din nou într-un 4-3-3 atac. E o formație promițătoare, 4-3-3-ul. Cu Lewandowski vârf, 98, Robert Lewandowski, super marcator încă la un nivel grandios. Iar mijlocaș central ofensiv, îl avem pe Zinedine Zidane. Și De Bruyne era rupere, dar Zizou, bineînțeles, cu multe linkuri. 97. Și este un start nemaipomenit pentru echipa asta de draft. Doi jucători cu rating foarte mare. Eden Hazard în partea dreaptă. Iată-l la 98 pe Eden Path to Glory. Are un mega card, mult peste nivelul, bineînțeles, la care este Eden la ora asta. Performanța Belgiei l-a dus până acolo pe Eden Hazard. Stânga, Nani. Ok, Nani nu o să aibă foarte multe link-uri. Va fi problematic, probabil, de făcut chem în echipa de astăzi. Pogba are un card foarte bun. La fel are Wijnaldum. Varianta Champions League Road to the Final de la Liverpool. Genius să nu o să aibă link-uri cu Nani sau Hazard. Iar încă un mijlocaș central e De Bruyne. De Bruyne revine cu o variantă mai slabă aici, dar e bun pentru Eden. Este în 7 chem, este problematic puțin și de făcut chemul, fiind jucători din ceva ligi pe aici. Trent, singura variantă de fundaș dreapta. Are link verde cu Wijnaldum. Cu apărare pe Premier League, Wijnaldum are full cam. Este și Fabinho. Link verde acolo, doar 72 pace, dar 90 rating și clar avem jucători cu super rating până acum. Hai să vedem mai departe, completăm defensiva. Presnel, Kimpembe și Jimenez. Nu sunt foarte bune acești fundași. Kimpembe cel mai bun rating. Iar fundaș stânga, Jordi Alba, 97. Este și Robertson, foarte potrivit, dar 6 puncte de rating sunt prea multe. Jordi la 97 ne urcă foarte mult, avem 2 de 97, 2 de 98 și cu un portar bun, cred că avem 94 rating direct din primul 11, cu Navas, 94, iată, link verde cu Kimpembe, o echipă cu 94 rating după primul 11, este uriașă această echipă până acum, 80 chem, aici... sunt problemele. Cum facem cu chemul? Ne trebuie jucătorul locului Nani, poate altcineva în defensivă, dar ca rating suntem sus de tot. E o echipă super valoroasă. Rashford poate fi pe stânga. Mai este aici Paulista, 86. Da, poate Paulista ne ajută mai mult. Dacă vine un Alisson sau un Ederson, toți. Uite-l pe Ederson de gold. Poate fi foarte important dacă facem asta și îl punem acolo pe Paulista. Avem 86 chem, ratingul se păstrează la 94. Apare și Gündoğan. Gündoğan care are linkul verde cu De Bruyne. Pierdem la Leva însă. Kimmich nu poate fi acolo, e CDM. Ori Marcus Rashford. Gündoğan, hai să vedem poate așa. Deja stăm mai bine, da, avem 93 chem, 94 la rating în continuare. Leva are doar 4. E o mare problemă acolo, dar Nani a prins ceva chem, are 7. Și problema va rămâne la Robert Lewandowski. Trebuie neapărat să facem o schimbare în acea tripletă pentru a avea full chem. Cristiano Ronaldo, 92. Poate o soluție acolo cu Nani. Un Sergi Roberto și rămâne și cu Sergi Roberto. 96 chem, dacă este Lewandowski, tot 94 rating, mamă! Cum ar fi să fie ăsta un 194 din nou? Mai este și un mai înalt pentru banca de rezerve. N-ar mai trebui 4 puncte de chem și nu știu sigur cum le putem obține. Chiar momentan nu știu ce ar fi de schimbat. Sadio Mane, senzațional, Mane în form. Poate să iasă Jordi Alba, dar deja cu Paulista am făcut o defensivă care stă bine. Harry Kane, 96,
Fabulos Harry Kane, este aici și Cancelo, dar Kane are 96, e incredibil. Pus acolo cu Mane, dar tot atât avem. Nu știu ce se poate face totuși aici. Poate un Raheem Sterling pentru Harry Kane ar avea full și el a fix după aia. Da, trebuie un englez left winger. Și am putea să avem unul de aici. Poate și în apărare ceva întăriri. Hai să vedem. Kelly. Cu Kelly suntem la 93, dar nu este o problemă. Este și Ronaldo acolo. Îl avem și pe Wijnaldum. Șanse foarte mari să avem un 194 în acest moment. Sunt super entuziasmat. Nu mă așteptam să mai fie un 194, dar uite că poate chiar pe final mai intră unul așa de septembrie. Nu s-a întâmplat asta niciodată, cred. Să fac o asemenea echipă în septembrie. Suntem foarte aproape de draftul promis. Hai să vedem. Hoffman. Iese. Cristiano acolo. Trei jucători distanți. Și unul poate e Sterling, poate e Barnes. Ne ajută și Harvey Barnes. Ar fi super. De asemenea, cred că un Benzema ar fi rupere acolo pentru Eden. Casemiro și Romarinho. Uite, cu Casemiro se schimbă calculele. Facem așa, Casemiro trece acolo, 97. Dar aici cu un antrenor de la Liga avem full cam. Plus 1 pe Jordi Alba, Casemiro și Eden. Oh, 98, așa cum a nedreapta. Dar din nou ne-a trebuit un antrenor de la Liga. Aici ar merge și un antrenor de Premier League. Și asta este, este 194. Gini, ia să ne cu Gini dacă îl pune pe Wijnaldum aici. Ah, 93, nu se poate. Nu cred că e suficient. Și dacă facem asta, da, cu Leva ține. Bun, Leva are mai mult decât Kane. Și aici am scăpat de o problemă. Totuși, dacă da antrenor de Premier League, nu avem full cam. Dar cine știe ce avem pe aici? Hai să vedem. Doi jucători rămași. Unul este foarte slab, nici nu mai stă la discuție aici. Oh, 93. Nu se poate. Da, nu iese. Trebuie aici ceva grandios. Nu, n-am prins nimic. Elionusi. Nu pot să cred. Nu vom avea 194. Doamne, cât de aproape a fost. E antrenor de Premier League. Este și un antrenor belgian, Company. Dar aleg pe Bilic. Ce dezamăgire, cât de aproape am fost. Da, deci cu Kane 193 pentru această echipă. Super aproape de 194, nu știu. Poate dacă venea aici un Militao de 96. Un jucător distanță. Deci era la 2 jucători rămași la 94 rating. Poate că un Militao, acel card Path to Glory, un Ederson, toți, un Trent Team of the Year, o singură piesă ar fi schimbat totul. Monumentală e această echipă. 90 rating pentru primul meu adversar, cu Lukaku toți. E Beckham acolo. În apărare, niște jucători din Bundesliga, Kimmich și el în această echipă, cu Patrick Schick vârf, 78 pentru super jucătorul ceh. Lewandowski, bară! Ce șiu Leva! Leva toți era să dea un Eurogol. Are și 5 stele Wickfit, e un vârf foarte interesant. Pierde Lewandowski la pace, dar câștigă la finalizare, plasament. E un super atacant care dă prima lovitură până la urmă. Ce pasă greșită! Robert Lewandowski șutează, 2-0. Va fi super golgetterul nostru de astăzi, Robert Lewandowski. Oh, ce pasă la Lukaku. Da, perfectă pasa. Un culoar foarte bun. Direct shoot cu Lukaku și este 2-1. Nani a primit. Elastico, gol cu stângul. Super fines. 3-1. E mega tehnic Nani. Uite, ce mai pe carduri, cred. Mai ales cel de la SBC pe care l-au scos, acel showdown care a ajuns la un nivel astronomic pentru Nani. Penalti. Hai că abia s-a clintit. Abia l-a mișcat pe săracul Eden Hazard, care nu poate fi atins, așa spune arbitrul. Apără Neuer. Ratează Zidane penaltiul. Bizonul Lukaku. Opriți-l dacă puteți. Ce gol. Dublă. Ce atacant și Romelu. Ce greșeală. O pasă complet greșită. Lewandowski, hat-trick. 3 goluri marcate de Robert Lewandowski, 4-2.
Încă din minutul 54 pare că ne desprindem așa în această repriză. Eden, player loc acolo. Leva pentru Nani, Rabona, e 5-2. Super golul. Leva, ce gol! Nu era greșit aici. O gafă de-a lui Neuer, o nouă reușită din partea polonezului. Nani iese portarul, încă un gol. Loc cu exteriorul, 7-2. Sané aștepta foarte bine, așteptat perfect aici, 7-3. Da, flair final, 10 goluri. Meci foarte ofensiv de ambele părți. Al doilea oponent îl are pe Hulit. 90 rating, doar 83 chem în 4-3-2-1. Usman Dembele și Neymar, dar are award de Vrij de Gold. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Alaba e fudaș stânga cu joacă la Real Madrid, cu Varane acolo centru. De Bruyne, lăsat singur, dă cu dreptul. E gol, 1-0. Știe și KDB. Nu știu de ce se aștepta să pasez cu el. Are 88 shooting pe card. Mane, Nani, Lewandowski este oprit de Davis prin fault, are deja un galben. Nu-l primește și pe al doilea. Asemenea că Zidane ar putea marca aici. Zidane, e gol! La vinclu! A pus-o cu mâna Zizou acolo pe lângă Alfonso Davis, care a făcut și lovitura liberă. Și este 2-0. Leva rezistă, super. Nani probabil să fie oprit de Davis, dar nu face un meci prea bun Alfonso Davis. Și aici e o pasă greșită. Același De Bruyne, 3-0, super. Două goluri date de belgian, neașteptat. De obicei un mijlocaș central nu marchează prea multe goluri. Nani, s-a făcut aici un culoar pentru Nani. Dă cu stângul, 4-0. Aici se termină, 30 de minute jucate, două victorii. Ne aflăm în meciul 3, 192 cu Messi toți. Sterling, Summerstar, Chilwell acolo pe stânga, super bună partea stângă. Și Modric, Llorente, o apărare super solidă. Fabinho este mai lent, dar măcar are Hunter-ul. Și Maddison care trebuie să iasă. Dacă iese Maddison, intră un jucător forță, e rupere și Kubo, cred că trebuie schimbat. Mamă, ce gol, Nani! Wow, ce farfecă! Da, o reușită mare de tot. Nani toți, e rupere. Oh, Eden, nu știu cum a scăpat Eden. Au dispărut fundașii centrali. Nani, cât de tehnic e Nani, încă un gol fantastic de data asta de partea noastră. 2-1. Mane, Nani aici. O minge foarte bună pe care și-o face pentru voleu. 3-1. Ce jucăm aici, este super show. Minge respinsă fix unde trebuie. Robert Lewandowski, ball roll, 4-1 cu acel ball roll perfect cu care punem jos portarul. Din nou în jur de 30 de minute, se pune pauză și iese. Da, 3 victorii, suntem în final. Și este al 4-lea match, tot o echipă cu 92 rating, ratinguri destul de bune. Parcă drafturile sunt puțin mai bune zilele astea. Sterling, Ronaldo și Chiesa au full cu toții. Un mijloc mai slabă care doar De Bruyne strălucește, iar o defensivă cu mai mulți jucători de la Real Madrid. În centru stă bine. Pe laterale nou ar putea fi anumite modificări pe care să le facă. Zidane, ce pasă Zidane. Mane, o pune lui Leva pe tavă. 1-0, fotbal șampanie. Leva a scăpat. Este colțul scurt liber. 2-0. Leva până acum decisivă în această finală. Lewandowski, Nani este primul la minge. Nani, elegant. Lob acolo, 3-0. Oh, Nani, superb aici, Nani, extraordinarie. 4-0. Nu, în primele 30 de minute, 4 reușite ale noastre. Dar un adversar în finală ceva mai capricios, așa. Vrea să facă mai multe, nu se dă bătut. Nu avem încă un culoar.
Încercăm să-l facem. Sunt toți jucătorii adversi și acolo. Marcelo Veriga mai slabă, însă 5 la 0, Manita! Și la Manita se iese. Fix minutul 32 era și în meciul 3. 3 rage quit-uri la rând și 4 victorii cu echipa de 193. Pentru cele 4 victorii, un rare players pack și un gold pack. Și mi-aș dori un card special din acest rare players pack. Pornim cu gold pack-ul. Foarte bune meciurile. S-a prezentat super și Lewandowski. Am avut viteză. O echipă aproape perfectă. Un jucător distanță de 194. Sunt destul de supărat pe tema asta. Putea fi așa de final un superb 194, dar tot am avut o mega echipă. Nimic însă la pachet. Boards. Probabil Pjanic. Merge și Pjanic. Ba nu, e Dzeko, mai rău. Dzeko, Campbell. Un Maguire pe care l-am deja în club. Ei bine, acesta a fost videoclipul zilei. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like acolo. Cam atât, oameni buni. Pa, pa!